Top 3 fotbaliști cu cele mai multe cartonașe roșii din istorie, pe ultimul fotbalist nu-l va putea întrece nimeni. Locul 3, Cristiano Ronaldo. Chiar dacă Ronaldo este considerat cel mai bun fotbalist din istorie, acesta a primit un total de 12 cartonașe roșii în cariera sa. Ronaldo a primit cele mai multe cartonașe în tinerețe când juca la clubul Manchester United, unde era cunoscut pentru că juca foarte agresiv. Locul 2, Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic a primit un total de 15 cartonașe roșii în toată cariera sa. Acesta a jucat pentru cluburi precum Barcelona și AC Milan, unde este cunoscut pentru stilul său de joc agresiv. Înainte de a afla cine este fotbalistul cu cele mai multe cartonașe roșii din istorie, apasă pe butonul de like și pe cel de abonare. Locul 1, Sergio Ramos. Ramos este cunoscut pentru că deține recordul pentru cele mai multe cartonașe din istoria fotbalului, deoarece a primit un total de 240 de cartonașe galbene